din direcția Mangalia pentru direcția Sibiu sosește în stație la linia 4. Trenul circulă cu opriri în stațiile Megidia, Cernavodă-Pod, Fetești, Ciunița, București Nord, Titu, Găiești, Golești, Pitești, Costești, Stolni, Slatina, Piatra Olt, Drăgășani, Râmnicu Vâlcea, Călimănești, Pașauna, Lotru, Căineni, Turnu Roșu, Tălmaciu, Sibiu. Numerotarea trenului începe cu vagonul numărul 1 după locomotivă, în ordine crescătoare. În stația Constanța se va atașa vagonul 1 bis. Trenul Regio 8807 pentru direcția Mangalia se află garat și va pleca din stație de la linia 5. Trenul Regio 8807 pentru direcția Mangalia se află garat și va pleca din stație de la linia